Am revenit la rubrica de întrebări. Avem întrebări adunate din service, de pe e-mail, de la telefon. Sunt întrebări pe care le-am auzit în mod frecvent și la care am răspuns de mai multe ori, însă niciodată în emisiune. Una dintre cele mai frecvente întrebări legate de ulei este aceea că așa-i că e bine să-mi pun un ulei cu 10 în față, că e mai gros și nu-l pierde motorul? De răspuns, nu. Un ulei cu 10 în față este un ulei mai viscos la temperatura camerei, dar motorul nu funcționează la temperatura camerei. Ele, în general, sunt uleiuri medii ca și calitate și atunci, la temperatură mare, devin foarte lichide. Dacă aveți un motor cu grad de uzură mare, atunci puneți un ulei cu o cifră mare în coadă, nu în față. O altă întrebare pe care mi-o pun clienții este: trebuie să pun aditiv în ulei ca să meargă bine motorul? Răspuns, nu. Uleiurile sunt deja aditivate și nu văd rostul la a cumpăra un ulei prost și ieftin și a mai da un milion și ceva de lei vechi pe aditiv pe care să-l pun eu în ulei. Uleiurile sunt aditivate cu știință, nu după ureche, așa că eu nu cred în teoria că există un aditiv de ulei universal valabil, îl punem în toate uleiurile și iese o mare minune. În plus, aditivii de ulei sunt de două tipuri. Sunt aditivi cu teflon și sunt aditivi pe bază de parafine clorinate. Acum, o să le luăm pe rând, să discutăm un pic despre ele. Aditivii pe bază de clor se bazează pe proprietatea produșilor cu clor de a fi alunecoși. E vorba de tensiunea în suprafață. Dacă aveți pe acasă un înălbitor de rufe cu clor, o să vedeți că el pare un suros. Dar nu este un suros, este chiar un degresant puternic. Toată lumea a spălat cu hipoclorit, știe ce înseamnă hipocloritul atunci când îl clătești. Același lucru se întâmplă și în motor. Într-o primă fază, senzația este că motorul merge mai ușor, că piesele alunecă mai ușor una pe cealaltă. Din păcate, acești produși cu clor sunt foarte puțin rezistenți la temperatură și se descompun, lăsând în urmă depuneri care pot să înfunde canalele de ungere și, în plus, distrug uleiul. Aditivii pe bază de teflon au o moleculă încărcată electrostatic, a cărei funcție este să se lipească de părțile metalice ale motorului, punând astfel o barieră, astfel încât să nu se frece metal pe metal. Da, numai că aceste molecule încărcate electrostatic se lipesc fără osebire de toate părțile metalice, inclusiv de interiorul canalelor de ungere, care din nou se pot înfunda. În condițiile astea, dacă vreți să mai țineți mașina mai mult de 1000-2000 de kilometri, sfatul meu este: nu puneți aditivi în ulei. Și în niciun caz nu puneți un ulei prost și aditivi, că ajungeți la același preț cu un ulei bun, ca acela al unui ulei bun, însă nu și cu aceleași rezultate. O altă întrebare care mi se pune tot timpul este: eu am pus mereu ulei X, acum pot să-l schimb să pun Y sau o să se formeze pe acolo niște reacții chimice? Răspunsul e următorul: da, se poate schimba uleiul. Uleiurile moderne se amestecă fără să dea reacții chimice, nu se vor forma nici spume, nici depuneri, nici nimic dacă se trece de la un ulei semisintetic la un ulei sintetic. Viceversa, nu văd de ce am vrea să facem, dar se poate și așa. Deci se poate trece de la semisintetic la sintetic și de la sintetic la semisintetic, nu se întâmplă absolut nimic. Bun. Una dintre cele mai tari afirmații pe care am auzit-o vreodată a fost: nu pot să schimb uleiul înainte de 15.000 de kilometri pentru că uleiul trece printr-o serie de transformări indispensabile motorului. Bun.
Uleiul trece printr-o serie de transformări inevitabile. Respectiv, așa cum am spus mai devreme, uleiul se consumă. El nu se îmbunătățește, ci se strică. Dacă ai bani și dorință și îți iubești mașina, poți să schimbi uleiul la 1000 de kilometri. Nu-i nicio problemă. Dacă faci drumuri dese, drumuri scurte, des, schimbă uleiul la jumătatea intervalului recomandat de producător, pentru că oricum uleiul pe care l-ai în motor va fi praf. Deci nu este o legendă și este o tâmpenie. Nu schimbăm uleiul atunci când este nevoie, când vrem și când ne ținem punga. Nu e obligatoriu să-l ținem 15.000 în motor. Putem să-l ținem 15.000 în motor, dar nu e în niciun caz obligatoriu. Următoarea întrebare care apare frecvent este: aveți ulei long life? Da, avem ulei long life, dar nu-l punem. Păi de ce? Păi pentru că România intră la categoria țară cu condiții grele. Condiții grele însemnând praf, temperaturi extreme, șosele proaste și așa mai departe. Iar în țările cu condiții grele, toate intervalele de service sunt scurtate. Producătorul recomandă scurtarea intervalelor de service. Cureaua de distribuție se schimbă mai devreme cu 30.000 de kilometri decât în țările Europei de Vest. Asta ca o paranteză. În plus, conceptul de long life nu există. Dar nu pentru că uleiul n-ar ține, că el ar ține. Însă, în timp ce faci 30.000 de kilometri cu mașina, filtrul de aer o să fie ca sacul de la aspirator, filtrul de combustibil o să fie plin de parafină, de apă și de tot ce mai poți aduna din combustibil, filtrul de habitaclu nu mai vorbim și mirosul din mașină și atunci de ce să ținem uleiul 30.000? Plus că dacă cumva mașina respectivă, al cărei stăpân își dorește ulei long life, face frecvent drumuri scurte, păi de-în 30.000 o să adune atâta apă că poți să-ți deschizi stație de îmbuteliere a apei minerale. Deci nu, avem long life, dar nu punem long life pentru că nu se potrivește. Am mai auzit, dar asta nu mi-a fost pusă în față mea, am auzit-o pe la spate: lasă bă că n-are nimic uleiul, de ce să-l schimbă ăștia de la service, vor să mă facă de bani. Nu. Serviciul, dacă vrea să te facă de bani, îți pune un ulei prost și îți spune să nu-l schimbi. Pentru că serviciul nu câștigă din schimbul de consumabile, abia își plătește lumina, în schimb câștigă din refăcutul de motoare. Făcutul de motoare este pentru service precum prăjitura la sfârșitul mesei. Deci da, mâncăm de nevoie și niște bucși, și niște schimburi de ulei, și niște schimburi de amortizoare. Da, la sfârșit trebuie să vină și prăjiturica motorului. Și atunci, nu. Serviciul are interesul să-ți pună un ulei prost și să ți-l schimbe rar ca să ajungi cu motorul pe bancă. Serviciul nu face bani din ulei. O altă treabă care se practică, și asta e o legendă care circulă printre bătrânii mecanici, este: nu-i pune uleiul la maxim că se învață pe ulei.